Dacă vrei să ai un six-pack nebun și în același timp un abdomen forțos care o să te ajute să faci skill-uri avansate de calisthenics, atunci fii ochi și urechi la video ăsta, pentru că în câteva secunde o să-ți arăt cum poți lucra abdomenul numai cu greutatea corpului. Pregătiți să transform pătrășuncile alea în pătrățeli? Let's go! Uite așa, până la finalul video, uite așa o să fie, după ce implementez advice-ul meu, o să fie așa ceva gen before și after. Bun, cu pătrățelii, six-pack nebun, let's go! În primul rând vreau să zic că nu e obligatoriu să faci exerciții specifice pentru abdomen, cum ar fi persoane astea care zic că da frate, trebuie să faci 1000 de abdomene pe zi și așa o să faci six-pack sau nu știu ce. Nu, asta e total, e bullshit, efectiv, e cea mai proastă metodă de a face abdomen. Maxim dacă faci cardio, efectiv, cu 1000 de abdomene, n-ai ce faci, că nu e eficient, efectiv îți pierzi timpul, pentru că abdomenele sunt foarte ușoare și degeaba faci 1000, nu o să te ajute cu nimica. Pentru că la calisthenics, de exemplu, abdomenul tău lucrează și în momentul în care tu faci skill-uri, adică să zicem că vrei să înveți front lever și faci acolo progresii de front lever, cum ar fi tuck front lever, one leg și toate astea. Ei bine, în momentul ăla în care tu faci progresii de front lever, o să lucrezi și abdomenul, pentru că la front lever e un exercițiu de izometrică, lucrează spatele și lucrează și abdomenul, ca să poți să te ții paralel cu solul și o să intri foarte bine abdomenul. Chiar observ că după ce fac progresii de front lever, mă pompez foarte bine la abdomen, deci e foarte bun și ăsta pentru abdomen. Plus la handstand îți trebuie abdomen, o să lucrezi la începutul ăla, că și ce mai ai și alte skill-uri, și la basic-uri, la tracțiuni, la astea o să lucrezi la fel abdomen, deci nu trebuie neapărat să faci exerciții specifice pentru abdomen, dar e bine să suplimentezi acolo, e foarte bine dacă faci alte exerciții pe lângă astea, o să te ajute să pui forță mai mult în abdomen, deci poți să faci acolo, poți să-l integrezi și chiar asta vreau să-ți arăt acum, deci hai să ne teleportăm frumos la parcul de calisthenics ca să-ți arăt exerciții de abdomen pe care poți să le faci și sunt foarte eficiente. Primul exercițiu pe care vreau să ți-l arăt pentru abdomen se numește Hollow Body Hold. Ăsta e unul foarte bun pentru începători și te ajută mult la handstand. Dacă vrei să deblochezi handstand-ul, atunci ăsta o să te ajute și o să transferi forța, cred că cel mai mult. Și nu e foarte greu de făcut, e chiar foarte simplu, după cum vezi, numai trebuie să ridici puțin brațele, să le aduci deasupra capului, adică în spatele capului, pentru că lucrează și o leacă mobilitatea la umeri, exercițiul ăsta, și în același timp ridici picioarele, ridici partea inferioară a corpului, ca și cum ai vrea să ți le unești împreună, să atingi cu degetele, să atingi picioarele, ca și cum doar că stai blocat în poziția aia și stai acolo între 15 și 30 de secunde, vezi că te duci și faci asta pentru vreo 3-4 serii, e destul. Și ăsta e Hollow Body Hold-ul. După care avem Dragon Flag-uri, sau cum îmi place mie să zic, dragonul. Și ăsta e un exercițiu o leacă mai greu, am vrut să arăt unul mai ușor întâi și apoi unul mai greu. Că ăsta te ajută oricum foarte mult pentru front lever, să transferă forța cel mai mult, pentru că, după cum vezi, e o poziție similară cu front lever-ul, stai oarecum paralel cu solul, stai în poziția aia dreaptă și așa trebuie să stai cu spatele drept, încordezi abdomenul frumos ca să fie acolo drept și întinzi picioarele. Apoi cobori în jos, după cum vezi, și vii înapoi sus. E destul de greu, leacă greu, și eu pot să fac numai câteva repetări pentru ăsta, deci dacă nu ți ies așa, poți să faci negativi, faci numai negativi, numai partea pe care cobori. Iar aici nu recomand foarte multe repetări, că ăsta durează puțin mai mult să faci exercițiu, adică ia mai mult să faci o repetare, așa că recomand între 5 și 10 repetări pentru vreo 3-4 serii, e destul. Și cam asta e toată treaba cu Dragon Flag-ul ăsta. După care avem vestitul L-sit. Pentru asta am făcut și tutorial pe canalul meu cum să faci L-sit și te ajută foarte mult, nu numai pentru forță în abdomen, că și asta e un exercițiu de izometrie, dar lucrează mult și partea de jos, la picioare, acolo la shoulder, mobilitate și toate astea. E foarte bun, e chiar foarte bun exercițiul ăsta, e bun pentru core strength și m-a ajutat foarte mult pe mine. Și trebuie să stai efectiv în el, în poziție de el, cu picioarele drepte și împingi mult în numeri ca să-ți iei o leacă înălțimi în numeri, să stai corect și stai în el. Dacă nu poți să faci full L-sit-ul, atunci alegeți o progresie mai ușoară, poți să faci eventual numai cu un picior sau cu picioarele îndoite, că eventual cu genunchi la piept, sau vezi tu care e o progresie ideală pentru tine. Și aici recomand între 10 și 20 de secunde să stai pe hold, tot la fel, 3-4 serii ca de obicei și asta e tot cu L-sit-ul.
Iar în final avem leg raises, ridicările de picioare, care și astea sunt foarte bune pentru abdomen. Lucrează efectiv tot abdomenul, dacă nu mă înșel, toată partea, și aia de sus și aia de jos, așa că îl recomand foarte mult. Exercițiul ăsta recomand cu căldură, cum s-ar mai zice, și efectiv ridici picioarele, nu ți iei avânt sau ceva, nu faci din spate, din momentum, încearcă să faci ca și cum îți imaginezi ca și cum ai ridica picioarele din abdomen, ca și cum abdomenul face toată treaba, deci fără avânt sau ceva, nu ridici din spate, numai din picioare așa, și ridici din abdomen practic, ca să lucrezi acolo foarte bine, și asta e forma corectă. Și încerci să ridici cât mai mult, cât poți. Aici depinde, îți trebuie și o leacă de forță la hip flexor, la shoulder acolo. Dacă nu, poți să faci numai knee raises, numai ridicări de genunchi cu practic în doi acolo picioarele, și asta e o progresie mai ușoară. Deci faci vreo 3-4 serii. Recomand între 10 și 20 de repetări la ăsta, că aici faci mai ușor și poți să faci mai multe repetări. Și cam asta e toată treaba. Da, și cam astea sunt exercițiile de abdomen pe care le consider eu cele mai folositoare, cele mai eficiente, și astea îmi plac și mie cel mai mult. La astea am observat cele mai bune rezultate, așa că pe astea am vrut să ți le recomand. Nu-ți trebuie foarte mult, alegi numai câteva acolo pe care le preferi tu și o să lucrezi abdomen. Nu trebuie să te complici foarte mult cu asta, e foarte simplu. Eventual, să-ți dau un exemplu cum le integrez eu mai exact, pentru că am așa o structură, să zic, la cum integrez exercițiile de abdomen și cum îmi structurez antrenamentul. Pentru că, de exemplu, hai să zicem că am o zi de push, eu îi dau practic un exercițiu de abdomen, îi dau cam în fiecare zi. Și să zicem că am o zi de push, îi dau push azi, ei bine, la final de antrenament îi dau câte un exercițiu de abdomen specific pentru ziua respectivă. Să zicem că am push, de exemplu, fac push, împins, pep, triceps, toate astea, ei bine, la final o să-i dau L-sit. Îi dau L-sit pentru că la L-sit lucrează și tricepsul, practic mușchii din pins, când am ziua respectivă am împins, și lucrează și abdomenul. După care la ziua de pull, în care am exerciții de tras, la care lucrează spatele, bicepsul, antebrațele, aici o să fac dragon flag-uri, pentru că la dragon flag intru la și spatele, deci încerc să le integrez oarecum așa, să fie specifici pentru ziua aia, după cum vezi. Iar la picioare, când fac picioare, pentru că eu am push-pull legs, la picioare îi dau leg raises la final de antrenament și fac ridicări de astea, pentru că lucrează mai mult picioarele și e la legs practic, și cam așa fac eu. Poți faci tu la fel ca mine dacă vrei, dacă nu, poți să structurezi altfel, cum îți antrenezi tu abdomenul, nu e obligatoriu. Poți să faci chiar o zi a abdomenului în care antrenezi numai abdomen, mergi și așa, să faci la final câte un exercițiu cum dorești, cum îți place ție mai mult, și cam asta e toată treaba. Și cam asta a fost cu video de azi. Dacă ți-a plăcut, dacă ai învățat ceva nou, nu uita ca de obicei să lași acolo croșeu la butonul de like, dai mari combo nebun, să-i dai acolo mari knockout. Și dacă vrei să vezi videouri de la mine în continuare, tot de astea educativi, cu fitness, calisthenics, nutriție, dezvoltare personală, tot ce trebuie cum ne-am obișnuit, atunci lasă și o abonare acolo jos, pentru că eu postez video regulat. Acum mi-am schimbat ora, înainte postam de la ora 5 luni, miercuri și vineri, acum am mutat cu o oră la ora 6, deci o să postez așa luni, miercuri și vineri de la ora 6. Deci dacă vrei să vezi videouri de la mine în continuare, atunci lasă acolo un subscribe. Și noi o să ne revedem în video următor. Eu am fost Dragoș și te-am pupat. Full homo, by the way. Forțos și în același timp pregătiți să transform pătrășuncile alea în pătrățelii. Hai să dă. Și da, eu am fost Dragoș. Dacă ți-a plăcut. Și da, noi. Deci eu am fost Dragoș și noi o să ne revedem în video următor. Și noi o să ne revedem în video.